Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face plăcintă cu iaurt. Pentru preparare ne trebuie un pachet de foi de plăcintă, 900 de grame de iaurt cu 10% grăsime, 8 ouă, 50 de grame de grîș, 200 de grame de zahăr, 100 de grame de stafide, 2 linguri cu esență de vanilie, 2 plicuri de zahăr vanilat și 60 de grame de unt topit. Începem prin a bate bine ouăle. Le dăm deoparte. Peste iaurt adăugăm zahărul vanilat și esența de vanilie. Le amestecăm bine. Adăugăm și grîșul și îl încorporăm și pe acesta. Apoi punem ouăle bătute. Și amestecăm bine totul. Am amestecat bine toate ingredientele, acum luăm umplutura și o dăm deoparte. Ungem o tavă cu puțin din untul topit. Luăm o foaie și o așezăm în tavă. O ungem cu unt. Prima dată așezăm 3 foi pe care le ungem pe fiecare în parte cu unt. Așezăm și pe cea de-a doua. Ungem cu unt. Și acum pe cea de-a treia, pe care la fel o ungem cu unt. Acum punem o treime din umplutură . Peste umplutură presărăm stafide. Adăugăm jumătate din cantitate. Nu am mai hidratat stafidele pentru că umplutura este destul de lichidă. Apoi mai punem încă 3 foi de plăcintă pe care le ungem pe fiecare cu unt. Acum punem jumătate din compoziția rămasă.
Adăugăm restul de stafide. Punem încă 3 foi, unse fiecare cu unt. Și adăugăm și restul de compoziție. Pliem marginile foilor spre interior. Așa. Ungem cu puțină compoziție marginile ca să nu se usuce prea tare când băgăm plăcinta la foc. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După o oră scoatem plăcinta de la cuptor. O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem servi. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare.